Firea și spectator la doilea episod din FTSR, care e cu CFR Cluj. Am câștigat primul meci cu 2-1 între celor de la CSU Craiova. Dar vreau să câștigăm și următorul meci. Îl avem cu Astea Târgu Mureș. Sperăm să-l câștigăm. Da, vrem victoria neapărat, neapărată. Ne trebuie această victorie. Și iată, s-a încărcat. Hai să jucăm daily match. Da, uitați. Bun, GS, să schimbăm cu... O să lăsăm pe GS cu Di Maria și cam atât. Să ne poate câștigăm, ne răzbunăm pe FC Barcelona. Chiar dacă eu sunt fan Barcelona, tot vreau măcar să câștig. Basta Di Maria. Și, hai! Hai mă, Cavani! Cavani! Oleu! Cantor! Oleu! Olei! Hai, Verratti! Către Cavani! Cavani! Când se seamănă prin numele? GS! Rodriguez! GS! Scuzați! Lângă poarta lui PSG. David, cu capul, hai David, uitați-mă pe mine. David Luiz, Hesse, Cavani, Di Maria, e gol, Di Maria, da, Di Maria, Neymar, ați văzut ce freză are Neymar? Creastă are. Cavani, Cricoviac. Și hai tată, te-ai dus. Verratti, gol, Hesse, bine mă, domnul Hesse, bine, 2-0, Cavani, Di Maria, Thiago Silva, cu capul, Hesse, Cavani, poartă-i goală, Cavani, 3-0, PSG, Cavani, bine, Sul 39, avem 3-0 contra Barcelona, iată-l pe Neymar, Cricoviac, bine cu capul din Maria, bun, pentru Hesse, Verratti, Matuidi cu capul, Hesse, Cricoviac, Cavani, corner, avem luptă de colț, corner, Cavani, a intervenit, hai să vedem, boing, să ne minge pe acolo, pauză, avem 30, pauză, Hesse, Hesse, ce pasă bună, mi se pare că mi-e faină grafica asta de Hesse,
Matuidi, hai încurcă-l! Ai văzut că l-am făcut să iasă cum e. Fără terenului. Și... Oh, Matuidi! Pătuda! 4-0! 4-0! Ha! 4-0! 4-0! Maria, de Maria, e cu 5-0! Maria! Nu cred cum a ratat Di Maria! E extraordinar! Doamne Dumnezeule! Aproape 5-0! Că bun, Hese! Cavani! Oh, ce-i cu asta? Este Jordi, am mai să facem o schimbare. Să băgăm pe... nu știu pe ce să punem pe Cricoviac. Punem pe... Lucas Moura. Punem pe... Hese. Pe... Augustin. Bun. Astea au fost cele două schimbările noastre. Capul Di Maria, acum. Hai Di Maria. Di Maria, din nou recuperează, hai. Di Maria, am încercat să-l păcălesc. Oh, Di Maria, hai tata. Nu. Hai Lucas, bine Lucas, hai. Bate-te pentru minge. Am vrut să o centrez. Este un timp de centrare, șut, cum să zic. Centrare, șut, cam așa ceva. Și Kurzawa, cu capul Kurzawa, Cavani. Diseară este marea înviere. Este marea înviere. Da. Mâine este Paștele, diseară. Diseară, la ora 12 fix. Intrăm în ziua de Paște. 5-0, frumos, golață. 5-0, 6. Maria, hai cu 6-0. Maria, gol! A fost gol! Bă, am zis că a intrat în poartă! Bă, ești nebun! Bă, my god! Auriel! Uai, de viața mea! Auriel! Ui, bombă! Mamă, am zis că a fost gol ăla! Ce mă cu 6-0? Augustin! Cavani! Ia! Nu cred! Ce tare a fost faza asta! Și Augustin! Corner din nou! Cei de la Barcelona sunt nervoși! Lucas Moura! Știu că mai dau un gol, dar nu mai am timp. Yeah. Mergem, mă chinui că nu mai am timp. Zaua, Augustin. Mai am timp. Bogăție, tată. Hai de la margine. Ce pasă bună. Yeah. Final de meci. Câștigăm la scor imens. Dar imens. 5-0. Și facem 180.
Bine, tati! Și un videoclip și de acest episod. Eu sunt David. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Pa, pa!